check camera și vedem cum facem, da? Atențiune, atențiune! Eu, Costel Biju, alături de Mariano, ne-am gândit să dedicăm o piesă tuturor doamnelor, domnișoarelor, pentru bărbații lângă care au trăit niște mizerii. Să-ți dea Dumnezeu ce mi-ai lăsat tu mie, un mesaj de adio și o melodie. Poate n-ai minte și nu te gândești că ce mi-ai dat aia primești. Să nu ai parte de cine iubești, să ajungi ca mine să te ofilești, din mână în mână ca banul să fii plimbat, of, să fii blestemat. Cum arde țigara tot așa, să ardă în tine inima, că m-ai lăsat să mor, să mor, să mor, să mor de dor, mor de dor. Of, cum arde țigara în mâna mea, să arde în tine inima, că m-ai lăsat să mor, să mor, să mor, să mor de dor, mor de dor. Să te trezești doar în case străine și în altă femeie să mă vezi pe mine, să-mi cauți numărul de telefon, să nu ai somn, să mori de dor. Să mă suni noaptea să-mi spui că ai greșit, să te ascult și-n scârbă să-ți închid, să nu îmi pese cum ție nu ți-a păsat, of, să Așa, să ardă în tine inima, că m-ai lăsat să mor, să mor, să mor, să mor de dor, mor de dor. of, cum Sunt un porumbel mic și brat la mare. să arde în